Minunat de Lucica Rusu. Ce minunat pe munte odată era, când norul gros deasupra-i s-arăta, iar muntele ardea și fumega, când Dumnezeu cu Moise se întâlnea. Ce minunat Sinaiul odată era, când peste vârful lui trăznea și fulgera. Trâmbița cu putere suna, suna, suna și tot cuprinsul se cutremura. Ce minunat la poala lui era, când tot poporul curățit se aduna. Atunci când norul înfricoșat pe cer plutea, înconjurând de slavă toată cuprinderea. Ce minunat Domnul se pogora pe vârful muntelui, în foc se așeza. Moise vorbea și întreba, iar Domnul cu glas tare îi răspundea. Ce minunat din nor se auzea, cum Dumnezeu rostea porunca sa. Poporul înfiorat stătea și asculta, cuprins de teamă sfântă, tremura. Ce minunat e să-ți vorbească Dumnezeu! Rămâi învăluit de tot misterul său și te cutremuri în ființa ta, știind că într-o zi vei fi în fața sa. Amin.